Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Hei, hei, bună dragilor și bine ați venit la un nou clip pe canalul meu de YouTube. În acest episod m-am hotărât să vă arăt câteva cumpărături și chestiuțe ce am mai achiziționat eu în ultima perioadă în materie de beauty, câteva articole de îmbrăcat, o idee aici în spate pentru a dărui și a face cadouri, dar mai întâi voi începe cu acest pachetel. Ce l-am primit eu ieri, sincer, în poștă și este vorba despre acest roman, o carte, Lanțul Adicției se numește. Eu, în momentul când am văzut recenzia acestui roman, am zis clar trebuie să fie al meu. Nu se poate, e incredibil, incredibil cât de mult mi se potrivește mie personal, pentru că, să vă spun eu așa puțin, este vorba despre acele persoane care sunt codependenților și au de suferit mai mult decât dependenții. Ei bine, m-am regăsit foarte mult și am zis că poate fi pentru mine un răspuns, poate fi un ajutor anumitor chestiuțe din trecut să mă ajute din copilărie, ceea ce am eu și până acum. Mai mult de atât, sincer vă zic că această carte este scrisă de prietena mea, Daniela, care îi super mulțumesc pe această cale. Noi am fost și colege, am lucrat la un moment dat în același laborator ca tehnician oftalmolog. Ea este sora prietenului celui mai bun al lui Andrei și am fost enorm de fascinată când am văzut că a scris primul volum, Lanțul Adicției. Dar pe lângă faptul că ne cunoaștem și bănuții pe care îi va strânge din cele 100 de cărți, îi va dona la biserică. Mai mult de atât, am fost enorm de fascinată, pentru că ăsta este și motivul de recenzie, povestioara pe scurt și am fost... Deci mi s-a potrivit perfect, exact cum spuneam, pentru codependenții care au de suferit din pricina celor care sunt dependenți de anumite vicii. Și vreau, chiar sunt enorm de curioasă, după aia o să povestesc despre carte pentru că sunt enorm de curioasă. Aici este Daniela și povestește despre ea, iar pentru mine mi-a lăsat un mesaj pentru Alina. Îți mulțumesc că ai ales să citești prima mea carte. Sper să îți placă. Cu drag, Daniela. Mă bucur și eu tare mult. Sper și eu să îmi placă, ceea ce exact ți-am spus și ție, m-am regăsit și din acest motiv chiar vreau să o citesc. Poate să fie un ajutor pentru multe, multe răspunsuri și multe chestiuțe ce am avut eu de suferit. Ei bine, cam asta este. Voi lăsa. Cartea se poate găsi pe Libris în România, costă 48 de lei, dar eu am să-i las link în descriere, de ce nu. Poate vor fi persoane interesante, pentru că chiar este un roman extrem, extrem de interesant din recenzie. Mă repet, trebuie să o citesc și eu. Apoi vom merge la câteva chestiuțe, haideți să zic astea de beauty. Voi începe cu un concealer și un highliner în două culori. Un highliner pentru a face umbrele mari make-up-ului și un concealer pentru sub ochi. Astea le-am achiziționat eu. După care o carcasă simplă. O carcasă simplă pentru telefon, l-am luat pe verde, dat fiind faptul că și ceasul este pe verde și în această vară atâta de mult se poartă acest verde încât mă fascinează. Mă fascinează galbenul, verdele, movul, sunt niște culori la modă în această vară extrem, extrem de frumoase. Pe mai departe, haideți că vă începe cu asta. Aici am eu ceva de la NYX. Și mai exact sunt niște măști tip șervețel. Chiar eram curioasă să le încerc. Da, așa. Deci sunt exact așa.
Toate trei sunt de la Next, un magazin. Eu zic că cu siguranță vor fi bune. Și trec așa la fel repede prin ele, că n-are rost să ne lungim. Tot de la Next am achiziționat aceste două rujuri, în care sunt enorm de încântată, pentru că sunt nuanța pe care eu mi-am dorit. Eu mă dau cu ruj cu această culoare, este portocaliu. Portocaliu, îmi face mie dantura mai albă și au așa magnet. Cât de frumos, cât de frumos. Iar aceasta o combin cu această culoare, îi un mov maro. Foarte greu mi-a fost să găsesc aceste două culori, sincer vă zic. Deci, dacă n-am luat de peste tot culorile astea, mă chinui, vă zic cât se poate de sincer, de peste tot, de la Maybelline, de la MAC, până acum la Next am fost enorm de surprinsă, mai ales pentru portocaliu, pentru că aceasta este culoarea pe care eu o ador, asta o am și acum pe buze, numai că acesta este de la MAC și e un pic mai închis, eu vreau portocaliul acesta, e enorm, iar în combinație cu movul este o nuanță superbă cu pensula, un primer înainte, scoate dinții mai albi în evidență. Cam asta este ideea. După care vreau să vă arăt acest set. Este de sare și piper. Sare și piper. De desfăcut nu am să-l desfac pentru că are aici scotch. De-aia mă uitam. Vreau să îl dăruiesc cadou. Dar este electrică. Sare, solniță pentru sare și o solniță pentru piper, așa electrică, cât să fie cât mai fashion atunci când vin musafire, să fie cu mult drag și ceva mai deosebit. Acesta va fi cadou. Iar pe mai departe vreau să iau câteva articole de îmbrăcat. Am să le pun eu aici sub. Câteva articole de îmbrăcat, cum spuneam, și vor fi de la Next. Este un magazin. Asta la fel. River Island. Pentru că v-am tot obișnuit că River Island eu îl ador și ceva de la ASOS. Eu sper, haideți că încep direct cu ăsta de la ASOS. Vreau să trec repede prin ele. Nu vreau să pierd timpul. Și îl voi deschide. Îmi cer scuze pentru dacă se aude. Așa. Și avem aici un tricou tip bluză. Sincer, aici în pachetul acesta de la ASOS am vreo 6 articole care la fel le voi dărui cadou și din acest motiv nu le voi deschide. Sunt niște tricouri și bluze. Când am să văd ceva care îmi aparține, o să îl deschid. Asta la fel e o bluză pe negru, care la fel este pentru a o dărui cadou. Nu ar avea sens să le deschid pe toate. Asta e un tricou la fel pentru a-l dărui cadou, sper. Haideți că-l deschid. Dacă e pentru mine, hai să vedem. Da, e pentru mine. De fapt, sunt pantaloni, niște egări de mers la sală. Așa simpli și aici au Puma. Aceștia sunt pentru mine. Iar mai departe un tricou verde, despre care vă povesteam și mai devreme, acest verde superb, superb, care se poartă așa a pădurii, super frumos. După care din nou un tricou verdele ăsta mai deschis. Și un tricou Puma, tot așa pe gri, ca să fie în ton cu acei pantaloni care vi-am arătat mai devreme, pentru sală, pentru casă, așa. Și mai avem aici un tricou tot așa Puma, îl voi dărui cadou și pe acesta. Iar aici tot la fel o pereche de pantaloni, egări, tot Puma. Eu le iau de pe ASOS, sunt tare ieftine, nu vă gândiți că dau foarte mult pe aceste articole, cam 8 lire, 8 lire până în 10 lire
o bluză, un tricou, pa să fie Nike, Puma. Și ce mai găsesc? Sincer, eu n-am purtat niciodată brandurile astea, că nu sunt eu nebunită, dar am luat o pereche de pantaloni și, sincer, am dăruit-o mamei mele cadou și am fost tare, tare plăcut surprinsă de calitate. Și mi-a plăcut ideea, din acest motiv mi-am cumpărat și mie o pereche. Mai departe, haideți să o deschid pe ăsta de aici. Aici am cumpărat ceva de la Next și am luat un set de parfumuri, un set de mini parfumuri, de fapt, sunt mini parfumuri de la Versace. Acela din mijloc, pe roz îl știu, celelalte nu le știu. Ba, cred că și pe ăsta. Astea două nu le știu. Pe albastru, nuanțele de albastru nu le știu. Ăla galben și ăla roz îmi plac tare mult. Și am zis, hai să încerc. Am luat un pachet cu mini parfumurile. Haideți că îl voi pune jos aici. Ok. După care vom trece la acesta de la River Island. La River Island este acest magazin care eu v-am tot spus că îl ador. Îl ador pur și simplu. Îmi plac tare mult. Probabil majoritatea sunt făcute în România și din acest motiv mă simt atât de apropiată de design, style și așa mai departe. Asta este făcut în Turcia. Un tricou, așa pe negru, cu un șnur aici într-o parte, acest detaliu mi s-a părut mie super, super frumos, poate fi cu un lanț la gât, tot ca și acest detaliu, și mi s-a părut enorm, enorm de interesant. După care o pereche de pantaloni, acestea le desfac, o pereche de pantaloni simpli negri evazați. Și vă zic sincer că au fost 12 lire de la 38 de lire, 38 de lire, iar eu am dat doar 12 și ăla la fel, cred că de la 40 eu am dat 20, ceva de genul. Deci sunate toate la reducere. V-am mai zis eu că nu iau nimic preț întreg, chiar nu, de prea puține ori ceva să-mi prea placă și nici atunci nu iau. Aici am cumpărat ceva... Am cumpărat un inel, așa de purtat, e un ineluș, mi-a plăcut, un ineluș, dacă se vede, dacă nu am să-i fac eu o fotografie apoi, și un lănțișor, da, un lănțișor, la fel, mi se pare mie tare, tare frumos, de purtat așa peste un tricou, o cămașă. Da, pentru că are și această chestie pe verde și cum spuneam și mai devreme că se poartă verdele acesta, mi-a plăcut tare, tare mult. Deci e făcut din trei, cum se poartă acum și cu această pietricică pe verde, iar aici în capăt are un șarpe. Dar am să vi le arăt eu mai îndată. Mai deschid un pachet, mai avem un pachet. Și gata. Acesta este de la Next. Eu mă repet, trec repede de prin ele ca să nu fie, nu stau să le deschid pe toate. Iar de la Next am achiziționat aici un sacou pentru mititelul rei. Așa. Un sacou casual, așa în pătrățele. Mi-a plăcut enorm de mult și el, cum e blonduț, îi va sta super, super la o pereche de pantaloni raiat, pur și simplu de purtat. Mi-a plăcut tare, tare mult. I-am mai luat ceva de genul și am văzut că îi vine atât de bine. I-am luat ceva pe gri, simplu. Le-am luat pentru că alea le-am luat pentru amândoi și pentru bebelușul Ștefănul. Și am văzut că le stă atât de bine. Pentru rei am mai luat unul. Așa. Și aici, tot pentru micuțul rei, o pereche de papucei.
o pereche de papucei, așa, pe MOV, pentru că i-am achiziționat ceva articole pe MOV, articole de îmbrăcat, și mi-a plăcut tare mult să fie asortat cu acești trainers, așa, pe MOV, mi-a plăcut tare mult. Și mai departe, pentru mine, această salopetă. Chiar sunt tare curioasă să o probez după, să văd dacă o să îmi vină. Am cumpărat o salopetă acum de curând și când am văzut cât de frumos se așează, m-am hotărât să mai iau una. Asta este așa mai casual. Nu știu dacă o să vă dați seama din ce vă arăt eu, dar am să atașez o fotografie. Așa lung, până jos, cu fermoară aici în față. Tare, tare frumos. E ca și cum ar fi salopetele alea a muncitorilor. Se poartă tare mult vara aceasta și mi-a plăcut enorm de mult și culoarea. E bine, am achiziționat-o. Tocmai ce a venit poșta la ușă și din acest motiv am fost nevoită să închid, dar vreau să vă mai arăt două, trei articole după care vom termina. Și mai am acest tricou care spuneam și mai devreme că îl voi dărui cadou. Din acest motiv nu îl deschid, dar în schimb am deschis unul ca să vă arăt cam cum arată. Sunt așa, acesta pentru mine l-am achiziționat pe gri, frumos. Ele sunt tricouri tip rochiță, exact cum este și acesta de pe mine. Sunt enorm de încântată de preț, calitate și cât de comod mă simt în ele. Pot să am pe dedesubt un pantalon scurt, pot să am un eger, în funcție de cum este vremea. Sunt enorm de încântată. De pe ASOS sunt acestea. Eu vă mai spuneam că am aplicația ASOS și îmi vine tare ușor să dau comandă de 2-3 tricouri cât am nevoie. Vă spuneam că unul costă undeva la 6 lire, 7 lire, 8 lire, în funcție de, oricum până în 10 lire unul. Iar pe mai departe vreau să vă arăt această pereche de sandale de la Tommy Hilfiger. Le-am achiziționat și mi-au plăcut enorm, enorm de mult. Am fost impresionată chiar, pentru că este cam dintre singura pereche de sandale care mă simt enorm de bine în ele. Sunt enorm de ușoare și îți dă senzația aia că poți să mergi la drumeții cu ele. Foarte, foarte, cu bebelașul, cu poți să-l țin în brațe. Mă simt enorm de comodă în ele și mă bucur enorm că sunt și înalte, atât aici în față. Foarte, foarte comode și foarte bune. Exact asta vroiam, exact asta aveam nevoie, pentru că eu port, mai spuneam eu și în alte dăți, în alte clipuri, că eu încerc toate încălțămintele, de la sandale, Adidas, trainers, tot ce am nevoie, chiar și șlapi, să îi iau mai înalți, din motiv că îmi doresc să mă fac puțin mai înaltă. Sunt destul de micuță de înălțime și de fiecare dată când găsesc ceva care mă fascinează, chiar sunt enorm de încântată. Sunt tare ușor și extrem de comozi, cum nu am mai avut o pereche de sandale atâta de perfecți. Ei bine, cam acesta a fost clipul de astăzi. Sper eu tare mult și m-aș bucura dacă îmi veți scrie în comentarii și veți achiziționa cartea. M-aș bucura enorm de mult. Ei bine, acum voi închide clipul și să ne vedem cu bine data viitoare. Vă pup, pa, pa! We can look back someday. Baby, don't you understand?